Salutare fraților și bine v-am găsit! Acum intrați și uitați-vă la acest episod. Acum o oră reacționez la echipa anului FIFA 21. Sunt alături de Florin VYZ. Uitați! Cel mai bun mijlocaș defensiv din lume, N'Golo Kante, nu a apărut în echipa anului. Da, să vedeți. Bayern și a ajuns în echipa anului fiind Să vedeți doar. prea multora cel mai bun mijlocaș defensiv al anului. Intrați chiar acum și apăsați like la toate videoclipurile sale. Și abonați-vă, să facă și el 100 de abonați, îi fac o promovare pentru că e prietenul meu și intrați și aici. Stați așa, FIFA Horolodu. Stați așa. Nu, stați un moment. Canalul meu 7 abonați. Vă mulțumesc pentru cei 7 abonați. Chiar vă mulțumesc. Canale, stați că aici găsesc, gata. Uitați aici, abonați-vă, dați like la toate videoclipurile sale. Să scoată un nou patch, să scot și eu, dar nu pot să zic când. Hai să facă și el 50 de abonați, vi fac și eu promovare. Eu am fost Alex, ne regăsim data viitoare la un nou video.